bas, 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 tobă mare și balans. Ăsta este pentru voi material de dans. Femeia este top, o știu de pe TikTok. A rupt internetul, pupa ești talentul. Një selam special ero për dushmona. E mos unë shtinë me në lind, ingremë me BMW, ingremë me BMW. O kejt në për Mannheim, e ku po më shko në zonë. Plec mereu și îmi e greu și mă uit la copil. La ce balai nu ne perdo hai malie. Mudar de mai nu ne put pare magie. Tu cum la ce